Salutare tuturor, eu sunt Mit201 și astăzi am făcut un upgrade și mă joc tot de pe telefon numai că mă joc cu mouse-ul și cu tastatura. Și astăzi vom încerca game mode Zombies, habar n-am cum este, e prima dată când încerc. Trebuie să downloadez. Revin când termin de downloadat. Am revenit. După cum zicea, vom încerca astăzi acest nou minigame. Și dacă vă place ceea ce fac, dați un like, abonați-vă și voi încerca să postez cât de des pot. Target in sight. You need more points to get through that door. How embarrassing for you. Now, make yourself useful and go earn some more. The previous investigation team was lost. Do not be cocky. Careful. Muriți. Nu. Uite că am uitat asta. Changing mag. Voi veneți din spate, înțeleg. Baricadăm și aici. Bă, baricadează! Știi ce e aia baricadă? Dăm. Nici eu nu-mi bagă skin-ul. Aveam skin pe arma asta, dar... Sper că mă aud bine. Bă, nu trage mine. Baricadează și tu aici. Baricadează acolo. Ăsta e autist. După cum văd. Changing mag. Okay. Unsurprisingly, there are many places in this research institute to explore. Use caution when entering new areas. Putem explora acum? This elevator is broken, but no matter. They function on very basic. Aha, da. Some of the electronic components of this device are damaged. Keep your eyes peeled for new ones while... Changing mag. Cover me. Kabum. O mie, n-am bani. Ba da, am. Sau? Nu pot să-mi văd banii. E fine. Foarte fine minigame-ul. Vă recomand și voi să încercați. În caz că nu știți cum se cheamă jocul se cheamă Call of Duty Mobile. Unde e jos, mă? Pe aici. Stai tu? Nu. Ce mai avem aici? Tot din asta de deschis. Wow, ușor, luați ușor. Mă duc să văd ce mai este pe aici. Poate deblochez. Au deblocat ăștia ușa? Bun. Aici am baricadat. Repair component. What? Salut! Reloading. Te coboară de sus. Ok. Cât coști? Cool.
Așa, câteva glanțe. Wow! De unde v-ați scos atâția? Doi. Changing mag. Hai. Baricadează. Mamă, câți bani am, uitați-vă în stânga sus. Holy. Ce sunteți voi? Mi-e frică. Poate pățesc ceva din cauza asta. Au! Ce e ăsta? Leu? E fug? Nu! Ajutor! Reloading. Ajutor! Ajutați-mă! Reloading. Cover me. Ajutați-mă! Toți? Avem nevoie de ajutor. Never really entirely in my own head. Need backup. Now, who would be calling such an obviously abandoned real Hai să stăm spectate. Ăștia au avut noroc. Yes. Grenăzi. Aici era rusul. Știu sigur. Asta ce este? MSMC, nu vreau. Să vedem noi unde mergem. Uite rusul. Ce e asta? Câți 63 de zombie? Oh. Ce asta? AK. Yes, tati. Mamă, câte gloanțe am. Reloading. Oh, nu da mine. Why not give it a whirl? No progress without trial. Accept. Looks like you managed Deocamdată to nu văd switch it on. nimica. Now, O să where vină did that episoade smoke noi din come from? Never a good seria sign. cu Minecraft, tot așa. Oh, fugi. Da, toți ai mei sunt aici. Nu știam. Iară din ăștia. Ce e ăsta? Acolo 117. Changing mag. Cover me.
Sper că se aude bine jocul. Celălalt episod de Call of Duty am văzut că nu se aude foarte bine jocul și mă auzeam foarte tare eu. Changing mag. Wow! Changing mag. Cover me. Cine ești? Am luat foc. Am luat foc. Sau nu? Cred că viața nu-mi scade. Reloading. Fugi, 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 fugi. Da? Dacă vreți să vă arăt și vouă cum să vă jucați cu tastatura și cu mouse-ul Call of Duty, Changing mag. să-mi Cover scrieți me. în comentarii și am să vă fac un tutorial. I got shot. Unde este? Ah. Bă, fugi, frate, că mori. Bun. Changing mag. Ce e aici? Coins can be powerful. But Bai, don't coin. do Nu random. vreau. Why don't you see what happens? These drinks can amplify your Ce e ability. asta? Feeling thirsty? S-a dus? Changing mag. Cover me. Mi-am luat puțin de mers. Changing mag. Shot. Reloading. Mamă, am 14.000 de coin. Changing mag. Cover me. Changing mag. Nu mai am gloanțe. Reloading. Cover me. Nu mai am gloanțe. De unde iau gloanțe? Epic proportions is brewing. Keep your wits about you and be ready for Am nevoie de gloanțe. De unde pot face rost de gloanțe? Ce ești tu? Nu vreau. Hai, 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 hai. Dă-mi încă una ca din asta. Refile-mă, gata. Am găsit cum. Doamne ajută. Să așteptăm să înceapă meciul. Let's see. Yes, yes, yes. Nine! It's still missing something. Don't just stand there. Go find it. Perhaps in one of the other houses? What is going on where you are? I can't Ce? locate you on the map. Ce se întâmplă? Aoleu, lupta cu boss. Nu vreau, nu vreau, nu vreau. De ce trebuie? Măcar mi-a spus gloanțele. Wait, what? How did you get here? Was there a space distortion? Oho. Vreau să fac gloanțele și la rus. Cover me. Reloading. Ultimate incarnation of speeches. You cannot escape Changing this mag. distorted region of space. But Ce doamne iată mă poți face cu banii aici? Ce asta? Dă-mi. Bun. Reloading. Cover me. Al nostru stă AFK. Aia de acolo stă AFK. De ce îi dau doar 11? Vreau să-i dau și 30.
Changing mag. Fugi, fugi, fugi! E încă după mine, așa-i? Nu, bun. Perhaps try something with precision or oomph to get to that shed. Maybe a launcher. Or you Fugi, could fugi, fugi, chip fugi, away fugi, all fugi, day. fugi. You do you. Oh. Nu, nu, nu. Perhaps try something with precision or oomph to get to that Dăm... shed. Maybe a launcher. Or you could just chip away all day. You do you. Reloading. Cover me. Unde mai găsim launcher, ne trebuie launcher. Ne trebuie launcher Reloading. și Cover mie me. glanțe. Perhaps try something with Changing mag. precision or oomph to get to that shed. Maybe a launcher. Or you could just chip away all Nu, day. nu, You nu, do nu, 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 nu. Reloading. Cover me. Perhaps try something with precision or oomph. Unde? Vreau launcher, dă-mi mie. Nu, Away all day. You do you. nu mai trebuie launcher. Bun. Bravo. Hai mă, bine că-mi dai un încărcător întreg am pus. Oh, fuck. Fugi. Nu. Ajutor. Mersi. I got shot. Ajutor. Need backup. De ce tragi? Free revive. Fugi. Ideea este că când tragi dintr-o parte, la vine spre tine sau merge la cine e cel mai aproape. Hai mă, mai dă-ne launchere, avem nevoie de launchere. Gata. Ce, Doamne, iartă mă aruncă? Dar bine că vin fix în direcția mea. Nu, vine pe mine. I'm hurt. Nu pot să văd dacă mai vine după mine. Oh, m-a făcut. Need backup. Bă, veniți și dați-mi revive. Bine că... Mersi. Degeaba că ăștia vin pe noi. Ăsta vine pe noi. Fugi. Îi dau eu. Cover me. Reloading. La data. Bă, sincer, minigame-ul ăsta e mai fain decât
minigame-ul ăsta este mult mai fain decât... Oh, fuck. Fugi! Got shot. Minigame-ul ăsta e mult mai fain decât... cel... decât Battle Royale, na. Oh, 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 oh. Nu. Fugiți! Ah, ok, deci dacă vă uitați pe hartă, este o chestie, aia, butonul ăla, triunghiul ăla, înconjurat de două cercuri, de două semicercuri. Ăla este bossul. Reloading. Cover me. Changing mag. Oricum văd că e dat din ce în ce mai mult damage. Unde-i? Aici. Sau ăsta e rusul? Mă, nu. Ah? Cum dau eu reload aici? Cum să... Ah. Ammo box. Asta ce-i? De ce vii pe mine? Lasă-mă în pace să fac. Type 25. Are nevoie careva de revive? Nu. Refill. Mersi. Reloading. Cover me. Mă, câte gloanțe. Câte gloanțe am consumat. Apropo, între timp a venit și sora mea să se uite la mine cum mă joc. Cred că episodul ăsta o să fie mai lung, nu cred că o să mă mai joc și altceva în afară de zombie, dar e foarte fain. Fugi. Pentru că e boss, de asta e primul de asta. Fugi după mine, nu mai e după mine. I-am... Mamă, cât are Toroko, sau cum îl cheamă pe ăla. Cât damage. Oh. Vine la mine, Toroko, vine la noi. Nu veni pe mine. Unde-i Toroko? Toroko a murit. I got shot. Toroko, din păcate, a murit. Un player. Mame, o suntem toți. Ce dat revive. Reloading. Oh. Gloanțe, dăm. Și iară să duci pe Toroko. Reloading. Toroko e mort. Mă duc eu, Nu o să mă atace. Changing mag. Oh, nu te-am văzut. Fugi. Nu dau niciun reload. Nu!
Încă vine pe mine? Changing mag. Și tare rost caută reload-ul. Aha, ratangiu, ratangiu. Ratangiu, Changing ratangiu. mag. Fire-ul, fire-ul, fire-ul. O să moară, o să moară, o să moară. Bă, dar dă-ne rocket launcher-ul, zic și eu așa. Bă, tot nu vrea să ne dea rocket launcher-ul. Ăla de la poveste, nu vrea să ne dea rocket launcher-ul. Nu veni bun. Haide că mai are puțin. Changing mag. Go. Vine pe mine? Tab 25 mai încoace. Ce ești tu? O fi bun. Nu, de ce pe mine? Cover me. Reloading. Fix pe mine m-a luat. Dintre toți ăștia care suntem aici, fix pe mine m-a luat. Gata. Am murit. Am bătut bossul. Victory! Aș mai da un meci, dar din păcate nu pot, că până acum au durat, cu tot cu intro, a durat 27 de minute și nu vreau. Nu vreau să mă lungesc mai mult, că poate unii dintre voi n-aveți timp. Mamă! Multe tokenuri. Skip. Exit. Add. Level 14. Ce avem? Echip. Ce? Da. Continue. Eu tot nu înțeleg. De ce mă învață tutorialul? Lasă-mă în pace. Nu vreau tutorial. Așa, la tine, dacă intrăm aici, la chemo, intrăm pe oricare, trebuie să ne ducem la rare. Am două. Ție îți dau equip. Știi ceva? Legendary. Așa frumos. Unde-i LMG? RPD. Asta mi-a picat înainte, cât timp îmi făceam update-ul. Atunci la început, cum v-am zis, că da la des harta. Și la rus, dăm te rog înapoi ăsta care l-aveam. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!